Într-o cutie de pantofi veche, ascunsă în fundul dulapului din apartamentul Ileanei Sărăroiu, familia a descoperit ceva ce nu ar fi trebuit să vadă niciodată. 27 de scrisori, toate adresate aceluiași bărbat, toate niciodată trimise. Hârtia îngălbenită de timp păstra urme de lacrimi uscate, iar cerneala se ștersese în unele locuri, de parcă mâinile ei tremurau când scria. Pe fiecare plic, același nume, șters apoi cu furie, rescris, șters din nou. Cine era omul care a transformat vocea de aur a României într-o femeie care își plângea singurătatea în miez de noapte? De ce aceste mărturisiri dureroase nu au văzut niciodată lumina zilei? Și cel mai tulburător, dacă aceste scrisori ar fi ajuns la destinatar, Ileana ar fi trăit mai mult de 42 de ani? Astăzi, pentru prima dată, vom deschide cutia Pandorei și vom descoperi secretul care a ucis-o pe cea mai iubită cântăreață a generației de aur. Când Ileana Sărăroiu urca pe scenă, lumina reflectoarelor o transforma într-o zeiță. Rochia ei de seară, croită din catifea burgundy, se mișca ca o apă vie, iar zâmbetul ei lumina sălile pline până la refuz. Publicul o adora cu o pasiune care friza idolatria. Femeile plângeau ascultând-o, bărbații îi trimiteau buchete de trandafiri atât de mari încât abia încăpeau în camerele de probă. Dar nimeni, absolut nimeni din acele mii de admiratori, nu vedea ce se ascundea în spatele ochilor ei căprui. Nimeni nu observa cum mâinile ei se strângeau convulsiv în pumni când cânta despre dragoste pierdută. Nimeni nu știa că fiecare notă muzicală era un strigăt de ajutor îmbrăcat în catifea și strălucire. În culise, realitatea era cu totul alta. Garderoba ei personală era un spațiu claustrofobic, plin de oglinzi care reflectau o femeie obosită, cu cearcă neacoperite grăbit cu pudră groasă. Costumiera care o îmbrăca înainte de spectacole povestea mai târziu, cu vocea tremurândă, cum Ileana stătea nemișcată, cu privirea pierdută în gol, în timp ce mâinile străine îi aranjau părul și îi fixau bijuteriile. Uneori, când credea că nimeni nu o vede, își ducea mâna la piept, ca și cum ar fi vrut să-și oprească inima care bătea prea repede sau prea încet. Machiorul trebuia să folosească tot mai mult fond de ten pentru a ascunde paloarea ei, acea nuanță cenușie care apărea pe obrajii ei în ultimii ani. Dar cel mai tulburător detaliu, cel care îi înghețase sângele în vine costumierei, era că Ileana purta întotdeauna la gât un lanț subțire de aur, cu un medalion pe care nu-l deschidea niciodată în fața nimănui. Când cineva întreba ce se află înăuntru, ea zâmbea trist și spunea: motivul pentru care încă mai cânt. Viața publică a Ileanei era un spectacol perfect orchestrat. Ziarele o fotografiau la premiere, la recepții oficiale, la întâlniri cu demnitari. Apărea mereu impecabilă, cu zâmbetul la locul lui, cu replici spirituale pregătite dinainte. Televiziunea națională o invita în emisiuni unde vorbea despre muzică, despre dragoste pentru țară, despre bucuria de a aduce fericire oamenilor. Dar cei care o cunoșteau cu adevărat, cei care intrau în cercul ei intim, spuneau altceva. Spuneau despre nopțile când refuza să răspundă la telefon, despre zilele când nu ieșea din casă, despre momentele când o găseau plângând în baie, cu machiajul curs pe obraj. Spuneau despre un bărbat care venea rar, întotdeauna noaptea, întotdeauna când nimeni altcineva nu era acasă. Un bărbat elegant, cu părul cărunt la tâmple, care cobora din mașini luxoase și dispărea în apartamentul ei pentru câteva ore, lăsând-o apoi singură, cu ochii roșii și mâinile tremurânde. Contrastul dintre Ileana de pe scenă și Ileana de acasă era atât de violent încât părea imposibil să fie aceeași persoană. Pe scenă, ea era forța naturii, era pasiunea întruchipată, era femeia care făcea sălile întregi să respire în ritmul vocii ei. Acasă era o umbră fragilă, care se trezea noaptea strigând un nume pe care vecinii nu reușeau să-l distingă clar. Era femeia care comanda mâncare și o lăsa neatinsă pe masă, care cumpăra haine scumpe și le lăsa cu etichetele încă prinse, care primea invitații la petreceri și le arunca direct la gunoi. Prietenele ei apropiate povesteau cu lacrimi în ochi cum Ileana le ruga să rămână cu ea până dimineața, pentru că nu suporta singurătatea. Cum se uita obsesiv la telefon așteptând un apel care nu venea niciodată la timp. Cum își anula planuri în ultima secundă dacă el îi trimitea un mesaj scurt: pot să vin diseară. Dar cine era acest bărbat misterios care o ținea prizonieră într-o relație fără viitor? De ce Ileana, care putea avea pe oricine, se mulțumea cu firimiturile de afecțiune pe care el îi le arunca din când în când? Răspunsul la aceste întrebări se află în anii ei de început. Când tânăra cântăreață cu visuri mari a întâlnit omul care avea să-i distrugă viața, dându-i în același timp cele mai mari succese profesionale. Pentru a înțelege tragedia Ileanei Sărăroiu,
Trebuie să mergem înapoi în timp, în acea perioadă când totul părea posibil, când inima ei încă mai credea în happy end-uri, când nu știa încă că unii oameni sunt capabili să-ți ofere lumea întreagă cu o mână, în timp ce cu cealaltă îți mulg sufletul bucată cu bucată. Totul a început într-o toamnă ploioasă din anii 60, când Ileana avea doar 23 de ani și credea încă că talentul și munca grea sunt suficiente pentru fericire. Ea venise la București cu un singur geamantan și cu un vis care i-ar ardea în piept, să devină cea mai mare cântăreață a țării. Provenea dintr-o familie modestă, unde muzica era singura bogăție adevărată, unde mama ei cânta la nuntă și la botezuri pentru a aduce bani în casă, unde tatăl ei repara instrumente muzicale în pivnița transformată în atelier. Ileana moștenise vocea mamei și sensibilitatea tatălui. O combinație care o făcea să simtă muzica nu doar cu urechile, ci cu fiecare fibra ființei ei. Când cânta, părea că sufletul ei se revărsa în aer, că fiecare notă era o bucată din inima ei oferită lumii. Prima ei audiție la Filarmonica de Stat fusese un dezastru. Comisia, formată din bărbați în vârstă cu fețe de piatră, o ascultase cu o plictiseală evidentă. Unul dintre ei se uitase ostentativ la ceas în timp ce ea cânta. Altul bâzâise ceva colegului de alături, iar președintele juriului nici măcar nu ridicase privirea de pe hârtiile din fața lui. Când terminase, liniștea din sală fusese mai rece decât gerul de afară. "Mulțumim, vă vom anunța," spusese cineva cu un ton care însemna clar: nu te mai deranja să aștepți lângă telefon. Ileana ieșise din clădire cu lacrimi fierbinți pe obraj, simțind cum visul ei se prăbușește. Stătuse în ploaie, fără umbrelă, lăsând picăturile să se amestece cu lacrimile ei, întrebându-se dacă ar trebui să se întoarcă acasă, înfrântă și umilită. Dar destinul, sau poate nenorocul, avea alte planuri pentru ea. În timp ce stătea acolo, udă până la piele și tremurând de frig și dezamăgire, o mașină neagră, lucioasă, se oprise lângă ea. Geamul se coborâse, dezvăluind un bărbat de aproximativ 40 de ani, cu trăsături aristocratice și ochi albaștri care păreau să vadă dincolo de aparențe. "Erai la audiție acum," spusese el nu ca o întrebare, ci ca o constatare. "Te-am auzit din culoare. Imbecilii ăia nu pricep nimic la muzica adevărată." Vocea lui era caldă, educată, cu o notă de autoritate care făcea oamenii să-l asculte fără să pună întrebări. "Urcă în mașină, o să răcești. Hai să bem un ceai și să vorbim despre viitorul tău, pentru că tu ai viitor, chiar dacă ei sunt prea orbi să-l vadă." Ileana ar fi trebuit să refuze. Orice fată cu judecată ar fi refuzat oferta unui străin, oricât de elegant ar fi fost el. Dar ea era tânără, distrusă emoțional, și ceva în vocea lui o făcea să simtă că, în sfârșit, cineva o înțelegea cu adevărat. Urcă în mașină, lăsând o baltă de apă pe scaunul de piele. El nu păru deranjat. Porni mașina și conduseră în tăcere prin străzile Bucureștiului, în timp ce Ileana încerca să-și oprească tremuratul. O duse la un restaurant elegant unde chelnerii îl salutară cu respect exagerat, unde masa lor fu pregătită imediat lângă fereastră, unde nimeni nu îndrăzni să-i deranjeze. Acolo, în timp ce ploaia bătea în geamuri și lumânările tremurau pe masă, el îi spuse cine era. Ion Vasilescu, dirijor și compozitor. Omul care decidea cine urca pe scenele importante și cine rămânea în anonimat. "Am să-ți fac o ofertă," spusese el, uitându-se fix în ochii ei. "Voi lucra cu tine personal. Îți voi aranja concerte, îți voi compune melodii, te voi transforma în steaua pe care meriți să fii. Dar trebuie să-mi promiți ceva. Loialitate absolută. Vei asculta doar de mine, vei cânta doar ce-ți spun eu, vei fi doar a mea. Profesional vorbind, desigur." Zâmbetul lui fusese blând, dar în ochii lui albastri se ascundea ceva pe care Ileana, în naivitatea ei, nu-l identificase atunci. Posesivitate. "Ce zici, accepți?" Ea acceptase fără să ezite, fără să înțeleagă că tocmai semnase un pact care avea să-i consume viața. Acceptase pentru că era tânără și disperată, pentru că el părea un salvator trimis de cer, pentru că nu știa încă că unii salvatori sunt de fapt călăi îmbrăcați în haine frumoase. Primele luni de colaborare fuseseră magice. Ion Vasilescu se dovedise a fi un maestru adevărat, un om care înțelegea muzica la un nivel pe care Ileana nici nu-l visase. El o antrena ore întregi, corectându-i fiecare respirație, fiecare inflexiune, transformând vocea ei frumoasă într-un instrument de precizie. Sub îndrumarea lui, Ileana înflori. Primul ei concert oficial fusese un triumf răsunător,
Sala plină până la refuz se ridicase în picioare, aplaudând minute în șir, iar ziarele scrisese a doua zi despre noua stea a firmamentului muzical românesc. Ileana plutea pe un nor de fericire, simțind că în sfârșit viața ei căpăta sens. Și Ion era acolo, în culise, zâmbindu-i cu mândrie, spunându-i: "Ți-am spus că ești specială. Împreună vom cuceri lumea." Dar pe măsură ce succesul ei creștea, ceva se schimba în relația lor. Ion devenise din ce în ce mai posesiv, mai controlant. Îi verifica programul zilnic, voia să știe cu cine vorbește, unde merge, ce face în fiecare moment. Când alți bărbați încercau să o curteze, el intervenea imediat, inventând scuze profesionale pentru a-i îndepărta. "Nu ai timp pentru distracții, ai carieră de construit," îi spunea cu un ton care nu admitea replică. Ileana se supunea, pentru că îi era recunoscătoare, pentru că l-admira, pentru că începuse să simte ceva mai mult decât respect profesional pentru acest bărbat care o făcuse celebră. Începuse să observe cum inima ei bătea mai repede când îl vedea, cum ziua ei devenea mai luminoasă când el o lăuda, cum nopțile deveneau insuportabil de lungi când el nu era acolo. Transformarea de la admirație la dragoste fusese atât de graduală, încât Ileana nu realizase când exact se întâmplase. Poate în seara aceea când el rămăsese cu ea până târziu, ajutând-o să memoreze o partitură dificilă, și mâna lui atinsese accidental la ei, iar electricitatea acelui contact o făcuse să tremure. Poate în dimineața când el îi adusese cafea la repetiții, amintindu-și exact cum îi place, cu puțin zahăr și fără lapte. Sau poate în noaptea când, după un concert epuizant, el o luase în brațe și o mângâiase pe păr șoptindu-i: "Ești minunată, Ileana. Nu știu ce aș face fără tine." În acel moment, ea știuse. Știuse că se îndrăgostise iremediabil de omul care îi ținea cariera în mâini, de omul care avea puterea să o ridice la cer sau să o arunce în prăpastie. Problema era că Ion Vasilescu nu era liber. Era căsătorit de 15 ani cu o femeie din înalta societate, fiica unui fost ministru, o doamnă elegantă care apărea la brațul lui la evenimente oficiale. Avea 2 copii, un băiat și o fată, pe care îi adora și despre care vorbea cu mândrie. Avea o viață construită, o reputație de apărat, o poziție socială de menținut, dar avea și ceva ce nu-i putea oferi soția lui: pasiunea pentru muzică, înțelegerea profundă a artei, conexiunea spirituală cu o femeie care trăia și respira pentru aceleași note care îl obsedau și pe el. Și avea, deși nu recunoștea deschis, o atracție din ce în ce mai puternică pentru tânăra lui protejată, pentru femeia care îl privea cu adorație, pentru artista pe care o crease și care îi aparținea într-un fel pe care soția lui nu-l putea înțelege niciodată. Prima lor noapte împreună se întâmplase după un concert memorabil la Ateneul Român. Ileana cântase ca niciodată, iar publicul delirase. În culise, Ion o așteptase cu un buchet imens de trandafiri albi și cu ochii strălucind de emoție. "Ai fost perfectă," îi spusese cu vocea tremurândă. "Absolut perfectă." Și apoi, fără să mai gândească, fără să mai calculeze consecințele, o sărutase. Fusese un sărut disperat, plin de toată pasiunea reprimată luni de zile, un sărut care spusese tot ce cuvintele nu puteau exprima. Ileana se topise în brațele lui, simțind că, în sfârșit, ajunsese acasă. Acea noapte, în apartamentul lui secret, departe de ochii lumii, ei deveniseră amantii. Și viața Ileanei, fără să știe ea atunci, luase o întorsătură de la care nu mai exista cale de întoarcere. Dar ce promisiuni îi făcuse Ion în acea primă noapte? Ce viitor îi pictase în cuvinte frumoase, în timp ce o ținea în brațe? Și mai important, când exact începuse el să-și încalce acele promisiuni, transformând visul ei de dragoste în coșmarul care avea să o consume încet, dar sigur? Relația lor secretă deveni rapid o rutină bine orchestrată, un dans periculos între pasiune și disperare. Ion venea la ea noaptea, întotdeauna după ce se asigura că nimeni nu-l urmărea, întotdeauna cu aceeași poveste pregătită pentru soție. Repetiții târzii, întâlniri cu sponsori, obligații profesionale care nu puteau fi amânate. Ileana l-aștepta în apartamentul ei modest, îmbrăcată frumos, cu masa pusă, cu lumânări aprinse, jucând rolul soției perfecte pentru câteva ore furate din noapte. El venea obosit, tensionat, purtând povara dublei vieți pe umeri, dar în brațele ei părea să găsească pace. Făceau dragoste cu o intensitate care o lăsa pe Ileana fără suflare, vorbeau despre muzică până în zori, plănuiau concerte viitoare,
visau cu voce tare la o lume în care ar fi putut fi împreună fără să se ascundă. Într-o zi, îi spunea el mângâindu-i părul în timp ce ea își odihnea capul pe pieptul lui. Într-o zi o să rezolv situația. O să vorbesc cu ea. O să-i explic că nu mai merge, că am găsit pe cineva cu care sunt cu adevărat fericit. Copiii sunt destul de mari acum, vor înțelege. Doar mai am nevoie de puțin timp, să găsesc momentul potrivit. Iliana îl credea. Sau mai exact, voia să-l creadă atât de mult încât își închidea ochii în fața evidenței. Voia să creadă că dragostea lor era suficient de puternică pentru a învinge orice obstacol. Că el era curajos și sincer, că promisiunile lui nu erau doar cuvinte goale rostite în intimitatea nopții pentru a o ține aproape. Lunile treceau, apoi ani, și puținul timp de care Ion avea nevoie se întindea la nesfârșit. Mereu apărea ceva, un scandal politic care făcea divorțul imposibil în acel moment, o problemă de sănătate a soției care îl făcea să pară un monstru dacă o părăsea acum, o promovare profesională care depindea de menținerea imaginii de familie perfectă. Ileana asculta aceste scuze cu inima din ce în ce mai grea, simțind cum speranța se transformă încet în resemnare. Dar nu putea să-l părăsească. Era prea îndrăgostită, prea dependentă de momentele lor împreună, prea înfricoșată de ideea unei vieți fără el. Și, într-un fel pervers, cariera ei devenise și ea o capcană. Ion îi compunea cele mai frumoase melodii, îi aranja cele mai prestigioase concerte, o transforma într-o vedetă națională. Dacă îl părăsea pe el ca bărbat, risca să-l piardă și ca mentor, să-și vadă cariera prăbușindu-se. Prietenele ei începură să observe schimbarea. Ileana, care fusese odată o fată veselă și deschisă, devenise retrasă și melancolică. Refuza invitațiile la petreceri, spunând că e prea ocupată cu repetiții. Evita discuțiile despre viața personală, schimbând subiectul ori de câte ori cineva întreba dacă are pe cineva special. Când alte femei se căsătoreau și aveau copii, ea zâmbea forțat și trimitea cadouri generoase. Apoi plângea acasă, singură, întrebându-se de ce ea nu putea avea aceeași fericire simplă și normală. Câțiva bărbați cinstiți și liberi încercaseră să o curteze de-a lungul anilor. Un medic respectat, un inginer prosper, chiar un actor celebru care era îndrăgostit nebunește de ea. Dar Ileana îi refuza pe toți, incapabilă să-și imagineze viața cu altcineva decât cu Ion, chiar dacă Ion nu era cu adevărat al ei. Cel mai dureros moment fusese când medicul, un bărbat blând și răbdător care o curtase 2 ani, îi ceruse mâna în căsătorie. O dusese la un restaurant elegant, comandase șampanie, scoase un inel frumos și îi spusese cu ochii plini de speranță: Ileana, te iubesc. Vreau să-mi petrec restul vieții cu tine, să te fac fericită, să avem copii împreună, să construim ceva real și durabil. Vrei să te măriți cu mine? Ea se uitase la el, la omul bun și sincer care îi oferea exact ce visa orice femeie, și simțise cum inima îi se rupe în două. Pentru că răspunsul ar fi trebuit să fie da. Ar fi trebuit să fie ușor și evident. Dar tot ce putea gândi era la Ion, la zâmbetul lui, la mâinile lui, la promisiunile lui neîmplinite. Îmi pare rău, șoptise ea cu lacrimi curgându-i pe obraji. Nu pot. Sunt deja îndrăgostită de altcineva. Medicul plecase distrus, iar Ileana rămăsese singură la masă privind inelul pe care nu-l va purta niciodată, întrebându-se dacă tocmai făcuse cea mai mare greșeală a vieții ei. Când îi povestise lui Ion despre cererea în căsătorie, așteptându-se poate la o reacție de gelozie, la o declarație că și el vrea să se căsătorească cu ea, răspunsul lui o șocase. Ai făcut bine să refuzi, spusese el cu un ton posesiv care o făcuse să se înfioreze. Nu ești făcută pentru viața de soție de medic, pentru rutina aia plictisitoare de suburbie. Tu ești artistă. Ai nevoie de cineva care să te înțeleagă cu adevărat, nu de un om obișnuit care vrea doar o femeie frumoasă la braț. Nu spusese cineva ca mine. Nu spusese eu vreau să mă căsătoresc cu tine. Spusese doar atât. Și Ileana realizase cu o claritate dureroasă că Ion nu avea de gând să-și părăsească niciodată familia, că ea era destinată să rămână amanta, femeia din umbră, cea care primea firimiturile de timp și afecțiune pe care el le putea oferi fără să-și riște viața confortabilă. Dar de ce continua? De ce o femeie inteligentă și talentată ca Ileana accepta această situație umilitoare? Răspunsul era complex și tragic. Partly era dependența emoțională. Ion fusese primul ei mare amor, omul care o făcuse să se simtă specială, care îi dăduse tot ce avea mai valoros, cariera și pasiunea. Partly era frica.
Frica de singurătate, frica că nu va mai găsi niciodată pe cineva care să o facă să simtă la fel. Frica că, fără el, va fi doar o cântăreață mediocră, pierdută în mulțime. Și partly era ceva și mai întunecat. Convingerea că nu merita mai mult, că dragostea adevărată și completă nu era pentru ea, că trebuia să se mulțumească cu ce putea obține. Această convingere fusese hrănită subtil de Ion de-a lungul anilor. El o lăuda pentru talent, dar o critica pentru imaturitate emoțională. Îi spunea că e prea sensibilă, prea pretențioasă, că nu înțelege complexitatea vieții adulte. Când ea plângea și cerea mai mult timp împreună, el suspina obosit și spunea: "Vezi, asta e problema ta, Ileana. Ești egoistă. Eu îmi risc totul pentru tine, reputația, familia, cariera, și tu tot nu ești mulțumită. Poate că medicul ăla chiar era prea bun pentru tine." Aceste cuvinte o răneau profund, o făceau să se simtă vinovată pentru propriile nevoi legitime, o transformau din victimă în agresoare. Și așa, încet dar sigur, Ion o manipula să rămână, să accepte, să aștepte la nesfârșit un viitor care nu va veni niciodată. Publicul nu știa nimic din toate acestea. Pentru ei, Ileana Sărăroiu era zâna scenei, femeia cu vocea de aur care le aducea bucurie și emoție. O vedeau strălucind sub reflectoare, o auzeau cântând despre dragoste și speranță, și nu bănuiau că fiecare cântec era o confesiune mascată, că fiecare notă tristă era un strigăt de ajutor pe care nimeni nu l-auzea cu adevărat. Când cânta "Te aștept", publicul credea că e doar o melodie frumoasă despre dor. Nu știau că ea chiar aștepta, noapte după noapte, lângă telefon, sperând că el va suna, că va veni, că va alege în sfârșit pe ea. Când cânta "Inima mea plânge", ei aplaudau tehnica ei vocală impecabilă. Nu știau că inima ei chiar plângea, că se rupea bucată cu bucată, că se stingea încet sub povara unei iubiri imposibile. Și Ion? El continua să trăiască dubla lui viață cu o ușurință care ar fi trebuit să o alarmeze pe Ileana. Acasă era soțul și tatăl model, omul care nu lipsea niciodată de la cina de familie, care își ducea copiii la școală, care apărea zâmbitor în fotografiile din ziare alături de soția lui elegantă. La concerte era maestrul respectat, dirijorul genial care aducea onoare culturii românești. Și în brațele Ilianei, noaptea, era amantul pasionat, care jura că ea este marea lui dragoste, că totul se va rezolva, că trebuie doar să mai aibă răbdare. 3 roluri, 3 măști, toate purtate cu aceeași convingere, toate menținute fără ca vreuna dintre femei să știe întreaga adevăr. Dar secretele au o greutate proprie, și greutatea asta apasă mai tare pe cel care le poartă singur. Ileana începuse să se schimbe fizic, slăbise dramatic, oasele obrajilor ieșindu-i în evidență, dând feței ei o frumusețe fragilă, aproape etereală. Cercurile de sub ochi deveniseră permanente, imposibil de ascuns complet chiar și cu cel mai bun machiaj. Mâinile îi tremurau uneori fără motiv, iar inima îi bătea neregulat, sărind bătăi sau galopând fără sens. Medicii pe care îi consulta îi spuneau că e stres, că trebuie să se odihnească mai mult, să ia vitamine, să plece în concediu. Dar cum să se odihnească când fiecare zi era o așteptare chinuitoare? Cum să plece în concediu când asta însemna să fie departe de el, să riște că în absența ei, el să realizeze că poate trăi fără ea? Prietenele ei cele mai apropiate încercaseră să intervină. Una dintre ele, Maria, o luase deoparte după un concert și îi spusese direct: "Ileana, te omor pentru un bărbat care nu te va alege niciodată. Toată lumea știe despre voi doi, toată lumea șoptește pe la colțuri. Tu ești singura care încă mai crede în basme. Pleacă de lângă el cât mai ai putere, cât mai ai viață în tine." Ileana o privise cu ochi mari, șocată că secretul ei nu era deloc secret, că toată lumea știa despre umilința ei. "Nu înțelegi," șoptise ea. "Îl iubesc. Și el mă iubește. E complicat, dar e real." Maria scuturase din cap cu lacrimi în ochi. Dragostea adevărată nu te face să te simți așa, Ileana. Dragostea adevărată nu te transformă într-o umbră. Privește-te. Ești celebră, talentată, frumoasă, dar ești cea mai nefericită femeie pe care o cunosc. Acele cuvinte o bântuiau pe Ileana nopțile când stătea singură, când Ion era acasă cu familia lui, când telefonul rămânea mut ore întregi. Își punea întrebări pe care le îndepărta rapid, pentru că răspunsurile erau prea dureroase. Oare Maria avea dreptate? Oare ea confunda dependența cu dragostea? Oare Ion o manipula cu bună știință?
Sau chiar credea că într-o zi va avea curajul să-și schimbe viața? Și cea mai înfricoșătoare întrebare, dacă el ar fi liber mâine, dacă soția lui ar muri sau l-ar părăsi, ar alege-o cu adevărat pe ea sau ar găsi alte scuze, alte motive pentru care nu pot fi împreună? Răspunsul la ultima întrebare veni într-un mod neașteptat și devastator. În primăvara anului 1976, soția lui Ion suferise un accident de mașină. Nu fusese grav, dar fusese suficient de serios pentru a o ține în spital câteva săptămâni. Ileana, cu inima bătându-i nebunește, așteptase ca Ion să vină la ea, să petreacă mai mult timp cu ea, acum că avea o scuză perfectă. Dar el nu venise. Venise doar o dată, pentru 10 minute. Să-i spună că trebuie să fie alături de soție în momentele astea grele. Că ar părea suspect dacă nu ar fi acolo non-stop. Că oamenii vorbesc și trebuie să fie prudent. Înțelegi, nu? Îi spusese el, sărutând-o grăbit pe frunte. E doar temporar. Când se va face bine, totul va reveni la normal. Dar când soția se făcuse bine, lucrurile nu reveniseră la normal. Ion devenise și mai distant, și mai precaut. Telefona mai rar, venea și mai rar. Și când venea era absent, preocupat, vorbind obsesiv despre cât de fragilă era soția lui, despre cât de mult aveau nevoie copiii de stabilitate. Ileana realizase atunci, cu o claritate care o făcuse să vomite de durere, că el nu va pleca niciodată. Că accidentul care putea fi un moment de claritate, de reevaluare a priorităților, fusese de fapt un lanț în plus care îl lega de familia lui. Că ea, Ileana, era condamnată să rămână la periferia vieții lui, importantă, dar niciodată esențială, iubită, dar niciodată suficient. Și totuși nu pleca, nu putea. Pentru că în ciuda a tot, în ciuda durerii și umilirii, în ciuda nopților de plâns și zilelor de așteptare zadarnică, ea încă spera. Spera că într-o zi el va veni la ea și va spune: am plecat, am ales-o pe tine, suntem în sfârșit liberi să fim împreună. Această speranță, otrăvitoare și persistentă ca buruiana, o ținea prizonieră mai sigur decât orice lanțuri fizice. Și Ion, conștient sau nu de puterea acestei speranțe, continua să o hrănească cu mici gesturi. Un buchet de flori neașteptat, o declarație de dragoste șoptită în întuneric, o promisiune vagă despre când va fi momentul potrivit. Dar cât timp mai putea rezista Ileana în această situație? Cât timp mai putea inima ei, deja slăbită de durere și stres, să suporte povara unei iubiri fără viitor? Și ce se va întâmpla când corpul ei, epuizat de ani de așteptare și lacrimi nevărsate, va spune în sfârșit: ajunge? În sertarul de jos al biroului ei, ascuns sub partiturile vechi și fotografiile de la concerte, Ileana păstra un caiet cu coperți de piele neagră pe care nu-l deschidea decât când era absolut sigură că e singură. Pe prima pagină, scris cu cerneală albastră care se decolorase cu timpul, era un singur cuvânt: adevărul. În acel caiet, ea nota tot ce nu putea spune cu voce tare, tot ce nu putea mărturisi nici măcar prietenelor cele mai apropiate. Nota datele când Ion promisese că va pleca de acasă și nu o făcuse. Nota scuzele pe care îi le dădea, una după alta, formând o listă atât de lungă încât ocupă 43 de pagini. Nota și momentele când ea însă și-i găsise scuze, când își minți propria inimă, spunându-și că e normal, că așa e dragostea adevărată, că răbdarea va fi răsplătită. Dar cea mai tulburătoare notă din acel caiet era de pe ultima pagină, scrisă cu mâna tremurândă într-o noapte de iarnă din anul 1978. Astăzi am realizat că el nu mă iubește, mă posedă, și eu l-am lăsat să mă transforme în proprietatea lui. De ce această revelație a venit atât de târziu? Și de ce, chiar și după ce și-a scris-o negru pe alb, Ileana nu a avut puterea să plece? Transformarea Ileanei din femeie îndrăgostită în femeie distrusă nu fusese bruscă, ci graduală, ca o travă care se strecoară încet în sânge. Cei care o cunoșteau de ani de zile povesteau că, undeva pe la mijlocul anilor 70, ceva se rupsese definitiv în ea. Zâmbetul ei, care fusese cândva luminos și sincer, devenise o mască fixă, un reflex profesional care nu ajungea niciodată până la ochi. Când nu era pe scenă, fața ei căpăta o expresie absentă, de parcă sufletul ei plutea undeva departe, într-o lume paralelă unde lucrurile erau altfel. Colegii de la filarmonică observaseră că nu mai participa la discuțiile din pauze, că stătea singură în cameră, privind pe fereastră ore întregi, fumând țigară după țigară, deși niciodată nu fusese fumătoare. Apartamentul ei, care fusese cândva un spațiu cald și primitor, plin de flori și fotografii,
Devenise un mausoleu al speranțelor moarte. Florile se ofileau în vaze pentru că ea uita să le schimbe apa. Praful se așeza pe mobile pentru că nu mai avea energie să facă curățenie. Frigiderul era aproape gol, conținând doar o sticlă de vin alb pe jumătate goală și câteva fructe mucede. Ea mânca din ce în ce mai puțin, spunând că nu e foame, că stomacul ei nu mai suportă mâncarea. Adevărul era că nu mai simțea nimic, nici foame, nici sete, nici oboseală. Trăia într-o stare de amorțeală permanentă, întreruptă doar de momentele când Ion venea, când corpul și sufletul ei se trezeau brusc la viață, ca o plantă uscată care primește apă după luni de secetă. Dar acele momente deveniseră din ce în ce mai rare și mai scurte. Ion venea acum poate o dată pe săptămână, uneori o dată la 2 săptămâni, și când venea, era mereu grăbit, stresat, cu mintea în altă parte. Făceau dragoste mecanic, fără pasiunea de odinioară, și apoi el se îmbrăca repede, verificându-și ceasul obsesiv, inventând motive pentru care trebuie să plece imediat. Copiii au nevoie de ajutor la teme, spunea. Sau, soția mă așteaptă, am promis că o duc la teatru. Sau, cel mai dureros, am o întâlnire importantă mâine dimineață de vreme, trebuie să dorm acasă. Acasă. Cuvântul acela o împungea de fiecare dată ca un cuțit. Pentru că acasă nu era la ea. Acasă era acolo unde el avea familie, stabilitate, normalitate. Ea era doar o escală, o pauză de la viața lui reală. Într-o seară de toamnă din anul 1977, Ileana făcuse ceva pe care nu-l mai făcuse niciodată. Îl urmărise pe Ion. Știa că era greșit, că era un act de disperare, dar nu mai putea suporta incertitudinea. Voia să vadă cu ochii ei cum arăta viața lui adevărată, familia pentru care o sacrifica pe ea. Se îmbrăcase discret, își pusese o eșarfă mare care îi acoperea jumătate din față și luase un taxi până în cartierul unde locuia el. Stătuse pe o bancă din parcul din fața blocului lui, tremurând de frig și de emoție, așteptând. Și apoi îi văzuse. Pe Ion, ieșind din bloc împreună cu soția și cei 2 copii, deja adolescenți. Râdeau cu toții, vorbeau animat despre ceva, arătau ca o familie perfectă din revistele ilustrate. Ion ținea mâna soției, un gest atât de natural, atât de obișnuit, încât era clar că o făcea mereu. Copiii îl îmbrățișară înainte să plece fiecare în direcția lui, iar el și soția rămaseră singuri, continuând să meargă mână în mână pe stradă. Ileana îi urmări până dispărură după colț, apoi se prăbuși pe bancă, incapabilă să mai respire normal. Văzuse cu ochii ei ceea ce mintea ei refuzase să accepte ani de zile. Ion era fericit acolo. Nu era prizonierul unei căsnicii nefericite așa cum îi spusese mereu. Nu era un bărbat torturat de obligații și convenții sociale. Era un soț care își iubea soția, un tată mândru de copiii lui, un om care avea o viață completă și satisfăcătoare fără ea. Ea, Ileana, nu era marea lui dragoste tragică. Era doar o aventură, o distracție, o evadare ocazională din rutina conjugală. Realizarea aceasta o lovi cu o forță care o făcu să vomite chiar acolo, în parc, sub privirea îngrijorată a trecătorilor. Când ajunse acasă în seara aceea, Ileana scoase caietul negru și scrise cu mâna tremurând atât de tare încât literele erau aproape ilizibile: M-a mințit. M-a mințit ani de zile și eu am vrut să cred minciunile pentru că adevărul era prea dureros. Sunt o proastă. Sunt cea mai mare proastă din lume. Apoi, într-un acces de furie și disperare, luă toate scrisorile pe care îi le scrisese și nu le trimisese niciodată, toate poeziile pe care le compusese pentru el, toate fotografiile lor împreună furate în momente rare și le aruncă în chiuvetă, turnând peste ele alcool și dându-le foc. Flăcările se ridicară înalte, arzând amintirile, transformându-le în cenușă. Dar focul din chiuvetă nu putea arde focul din inima ei, durerea care o consuma din interior, mai destructivă decât orice flacără fizică. A doua zi, când Ion o sunase ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, ca și cum ea nu-l văzuse cu familia lui fericită, Ileana făcuse ceva neașteptat. Îi spusese nu. Nu pot să te văd diseara, spusese ea cu o voce pe care încerca să o facă fermă. Am nevoie de timp să gândesc. Fusese o clipă de tăcere la celălalt capăt al firului, apoi vocea lui Ion, rece și controlată. Să gândești la ce, Ileana? Nu înțeleg. S-a întâmplat ceva? Da, se întâmplase ceva. Se întâmplase că ea văzuse adevărul, dar nu putea să-i spună asta, pentru că atunci ar fi trebuit să recunoască că îl urmărise, că devenise acel tip de femeie disperată pe care îl disprețuise întotdeauna. Sunt obosită, minția.
am nevoie de o pauză. Alt moment de tăcere, apoi, bine, cum vrei tu, dar nu face ceva stupid, Ileana. Știi cât de mult însemn pentru mine. Acea pauză durară 3 săptămâni, cele mai lungi 3 săptămâni din viața Ileanei. Ion nu o sunase, nu venise, nu dăduse niciun semn. Ea așteptase, oscilând între speranța că absența lui o va face să realizeze cât de mult o iubește și frica că el se descurcă perfect fără ea. În acele 3 săptămâni, Ileana slăbise 7 kilograme. Nu dormea decât câteva ore pe noapte, trezindu-se în transpirații reci, cu inima bătând atât de tare încât părea că va ieși din piept. Avea coșmaruri în care îl vedea pe Ion râzând de ea, spunându-i că fusese naivă să creadă că o va alege vreodată. Se trezea strigând, singură în apartamentul ei rece și gol, realizând că coșmarul era de fapt realitatea. În a 22-a zi, cedase. Îl sunase ea, cu vocea tremurândă, aproape cerșind. Îmi lipsești. Te rog, vino. Și el venise, în aceeași seară, cu flori și cu zâmbetul lui fermecător, de parcă nimic nu s-ar fi întâmplat. Ai văzut? Îi spusese el luând-o în brațe. Nu putem sta departe unul de celălalt. Suntem legați, Ileana. Suntem suflete pereche. Și ea, slabă și disperată, îl crezuse din nou. Sau, mai exact, se forțase să-l creadă. Pentru că alternativa, să accepte că pierduse ani din viață pentru un bărbat care nu o va alege niciodată, era prea devastatoare pentru a o suporta. Așa că se întoarse în brațele lui, în rutina lor toxică, în ciclul nesfârșit de speranță și dezamăgire care o ucidea încet, dar sigur. Dar ceva se schimbase definitiv în Ileana după acele 3 săptămâni. Ceva se rupsese în ea, ceva esențial și irecuperabil. Prietenele ei observară că nu mai vorbea despre viitor, că nu mai făcea planuri, că trăia doar din zi în zi, ca și cum ar fi știut că nu-i mai rămâne mult timp. Când cineva o întreba despre planurile ei pentru anul viitor, ea zâmbea vag și spunea: cine știe ce ne rezervă viitorul? Trăiesc prezentul. Dar nu trăia prezentul. Supraviețuia prezentului, târându-se prin zile ca un soldat rănit care știe că bătălia e pierdută, dar continuă să meargă înainte din pură inerție. Concertele ei deveniseră și mai emoționante, dar într-un mod înfricoșător. Cânta cu o intensitate care făcea publicul să plângă. Dar era intensitatea disperării, nu a bucuriei. Fiecare melodie părea un ultim strigăt, un ultim apel la ajutor. Criticii muzicali scriau despre maturitatea artistică a Ileanei, despre profunzimea emoțională pe care o atinsese. Nu realizau că ascultau o femeie care se stingea, care își punea tot ce mai rămăsese din sufletul ei în acele cântece, pentru că nu mai avea unde altundeva să-l pună. Ion asista la concertele ei din culise, aplaudând politicos, lăudând-o mecanic, dar fără să înțeleagă cu adevărat ce vedea. O femeie care cânta propriul imn funerar. În primăvara anului 1979, Ileana făcuse ceva neobișnuit. Acceptase să cânte la o nuntă privată. De obicei refuza astfel de evenimente, considerându-le sub nivelul ei artistic, dar de data aceasta acceptase. Poate pentru că aveau nevoie de bani, cariera ei, deși strălucitoare, nu o îmbogățise niciodată cu adevărat. Poate pentru că voia să scape din apartamentul ei, din rutina ei sufocantă, sau poate pentru că, la un nivel pe care nu-l conștientiza, simțea că timpul ei se scurge și voia să cânte cât mai mult, să lase cât mai multe urme ale vocii ei în lume înainte să fie prea târziu. Nunta era într-un restaurant elegant din București, cu sute de invitați, cu mese pline de mâncare și șampanie, cu o atmosferă de sărbătoare zgomotoasă și veselă, care contrasta violent cu starea ei interioară. Ileana cântă în acea seară ca niciodată. Vocea ei, deși fragilă, avea o frumusețe etereală care făcea invitații să tacă din vorbă și să asculte cu lacrimi în ochi. Cântă despre dragoste și pierdere, despre speranță și dezamăgire, despre tot ce simțise și nu putuse spune niciodată cu voce tare. Între melodii, bea vin alb, mai mult decât ar fi trebuit, încercând să-și calmeze tremuratul mâinilor și bătăile neregulate ale inimii. Nimeni nu observă că transpira excesiv, că respira cu dificultate, că se spriginea de microfon ca să nu cadă. Toată lumea era prea ocupată să se distreze, să danseze, să sărbătorească fericirea tinerilor căsătoriți, care aveau toată viața înainte. La un moment dat, în mijlocul unei melodii despre dragoste eternă, Ileana simți o durere ascuțită în piept, ca și cum cineva ar fi înfipt un cuțit direct în inima ei. Vocea ei se opri la mijlocul unei note, ochii se măriră de spaimă și mâna ei se duse instinctiv la piept,
încercând să oprească durerea care o paralizase. Publicul crezuse inițial că e parte din spectacol, o pauză dramatică pentru efect. Dar apoi o văzură căzând, încet, ca în slow motion, microfonul scăpându-i din mână și producând un zgomot ascuțit care tăie muzica. Căzu pe scenă, cu ochii deschiși, privind tavanul decorat cu flori, în timp ce în jurul ei izbucni panica. Dar ce se întâmplase în acele ultime momente de conștiință? Ce gânduri trecuseră prin mintea Ileanei când simțise că viața o părăsește? Și unde era Ion în acea noapte fatidică, acasă cu familia lui fericită, neștiind că femeia care îl iubise atâția ani se stingea singură pe o scenă de nuntă în fața unor străini? Ambulanța ajunsese în 15 minute, dar pentru Ileana, acele 15 minute fuseseră o eternitate. Zăcea pe scena improvizată, înconjurată de oameni care strigau instrucțiuni contradictorii, care încercau să o ajute fără să știe cum, care o priveau cu o combinație de compasiune și curiozitate morbidă. Cineva îi ridicase capul, altcineva îi desfăcuse nasturii de la bluză pentru a o ajuta să respire. O femeie plângea și se ruga cu voce tare. Dar Ileana nu mai auzea nimic din zgomotul din jurul ei. Era într-o bulă de tăcere, conștientă, dar incapabilă să se miște sau să vorbească, prizonieră în propriul corp care o trăda în cele din urmă. În acele momente, mintea ei nu se gândea la carieră, la succesele ei, la aplauze sau la faimă. Se gândea doar la el, la Ion, la bărbatul pentru care sacrificase tot, care nu era acolo, care probabil nu știa nici măcar că ea cânta în seara aceea. Se întreba dacă va afla, dacă va veni la spital, dacă va plânge pentru ea sau va fi doar ușurat că problema s-a rezolvat de la sine, că nu mai trebuie să găsească scuze, să jongleze cu minciuni, să-și împartă timpul între două vieți. Și în acea gândire era o tristețe atât de profundă încât depășea orice durere fizică. Realizarea că mor singură, pentru că omul pe care l-ai iubit mai mult decât pe tine însăți nu e acolo și probabil nu va fi niciodată acolo când ai cu adevărat nevoie de el. Paramedicii o urcară pe targă și o duseră în ambulanță, sirena urlând prin noapte, tăind veselia anunții ca o lamă rece. În ambulanță, unul dintre ei îi verifică pulsul, îi puse o mască de oxigen pe față, îi vorbea cu voce calmă, profesională. Rămâi cu noi, doamnă Sărăroiu, ajungem imediat la spital, ești în mâini bune. Dar Ileana știa, cu o certitudine care depășea orice logică medicală, că nu va ajunge la spital. Sau, mai exact, că nu va conta dacă ajunge sau nu. Pentru că ceea ce se rupse în ea în acea seară nu era doar inima fizică, ci ceva mult mai profund. Voința de a mai trăi, de a mai lupta, de a mai spera. La spital, medicii făcură tot ce puteau. O conectară la aparate, îi injectară medicamente, îi monitorizară constant semnele vitale. Dar inima ei, slăbită de ani de stres și durere emoțională, de nopți nedormite și lacrimi vărsate, de speranțe zdrobite și iubire neîmpărtășită, nu mai răspundea la tratament. Bătea neregulat, slab, ca un motor care se oprește treptat. Medicii se uitau unii la alții cu expresii grave, știind că fac doar gesturi formale, că femeia din fața lor se stingea și nu era nimic ce puteau face pentru a o opri. Pentru că nu poți repara o inimă care a fost spartă nu odată, ci de mii de ori, zi după zi, an după an. În camera de gardă, o asistentă găsi în poșeta Ileanei un carnet mic cu numere de telefon. Sună la primul număr, care aparținea unei prietene apropiate, Maria. Când Maria ajunse la spital, alergând pe coridoare cu lacrimi curgându-i pe față, Ileana era încă conștientă, dar abia. Maria îi luă mâna, o strânse tare și șopti. Sunt aici, Ileana. Nu ești singură. Luptă, te rog. Luptă pentru tine. Ileana o privi cu ochi obosiți, atât de obosiți, și încercă să zâmbească. Apoi, cu un efort supraomenesc, șopti ceva atât de încet încât Maria trebuie să-și apropie urechea de buzele ei pentru a auzi. Spune-i că l-am iubit. Până la sfârșit. Maria înțelese imediat despre cine vorbea. Despre Ion. Despre bărbatul care o distrusese și pe care ea, chiar și în ultimele ei momente, îl iubea încă. Maria simți o furie atât de puternică încât o făcu să tremure. Vru să-i spună Ileanei că el nu merita acele cuvinte, că nu merita nicio secundă din viața ei, că ar trebui să-l blesteme, nu să-i trimită mesaje de dragoste. Dar când se uită în ochii Ileanei, văzu acolo o pace ciudată, o acceptare a destinului ei, și înțelese că Ileana nu voia să audă adevărul acum. Voia să moară crezând că dragostea ei fusese reală și valoroasă, chiar dacă nu fusese reciprocă. Așa că Maria doar dădu din cap, cu lacrimi curgându-i necontrolat, și șopti. O să-i spun, promit.
Dar înainte ca Maria să poată întreba unde să-l găsească pe Ion, înainte ca să poată afla detalii despre relația lor secretă, inima Ileanei se opri. Pur și simplu se opri, ca un ceas căruia i s-a terminat arcul. Aparatele începură să sune alarmat. Medicii alergară în cameră, începură manevre de resuscitare, dar era prea târziu. Ileana Sărăroiu, vocea de aur a României, femeia care făcuse milioane de oameni să plângă cu melodiile ei, murise la 42 de ani, singură într-un spital rece, fără ca bărbatul pentru care trăise să fie acolo să-i țină mâna în ultimele momente. Vestea morții ei se răspândi rapid. Ziarele scrisese titluri șocante. Tragedie în lumea muzicii. Ileana Sărăroiu a murit pe scenă. Radioul și televiziunea întrerupseră programele obișnuite pentru a anunța pierderea. Oamenii plângeau în stradă, aduceau flori la filarmonică, își aminteau concertele ei, melodiile ei, zâmbetul ei. Dar nimeni, absolut nimeni din acei mii de dolenci, nu știa adevărata cauza morții ei. Certificatul medical spunea stop cardiac, dar adevărul era mult mai complex și mai tragic. Ileana murise de inimă ruptă, de iubire neîmpărtășită, de ani de așteptare zadarnică și speranțe zdrobite. Ion Vasilescu aflase despre moartea ei a doua zi dimineață, din ziar. Citea la micul dejun, în timp ce soția lui pregătea cafeaua, și copiii se certau prietenos despre ceva neimportant, când ochii lui căzură pe titlu. Rămăsese înmărmurit, cu ceasca la jumătatea drumului spre gură, simțind cum sângele îi se retrage din față. Ce s-a întâmplat? Întrebase soția lui, observând expresia lui. Nimic, minție el automat, pliant ziarul. O știre tristă despre o cântăreață, nimic important. Nimic important. Acele cuvinte rezumau perfect atitudinea lui față de Ileana. Ea fusese importantă când îi convenea lui, când avea nevoie de ea, dar nu suficient de importantă pentru a-și schimba viața pentru ea. În zilele care urmără, Ion participă la funeraliile Ileanei, stând în rândul din spate, ascuns în mulțime, plângând discret în batistă. Oamenii care îl văzură crezură că plânge ca toți ceilalți, din respect pentru o artistă pierdută. Nu știau că plângea din vinovăție, din regret, din realizarea tardivă că o ucisese pe singura femeie care îl iubit cu adevărat, fără condiții, fără rezerve. Sau poate nu plângea deloc pentru ea, ci pentru el însuși, pentru pierderea muzei lui, a inspirației lui, a femeii care îl făcuse să se simtă tânăr și dorit. Nimeni nu va ști niciodată ce gândea cu adevărat în acele momente, pentru că Ion Vasilescu nu vorbi niciodată public despre relația lui cu Ileana. Păstra secretul până la moartea lui, protejându-și reputația și familia, lăsând-o pe Ileana să moară nu odată, ci de 2 ori, fizic și apoi în memorie, ca o simplă cântăreață talentată, nu ca femeia care iubise și suferise mai mult decât ar trebui să suporte orice ființă umană. Dar secretele au o modalitate ciudată de a ieși la lumină, chiar și după ani de zile. Cutia cu scrisori netrimise, caietul negru cu adevăruri dureroase, fotografiile arse, dar nu complet distruse. Toate acestea fuseseră găsite de familia Ileanei când goliseră apartamentul ei. Inițial voiseră să le distrugă, să protejeze memoria ei, să nu lase lumea să știe cât de nefericită fusese. Dar apoi, pe măsură ce anii treceau și durerea se estompa, cineva din familie, o nepoată poate sau o verișoară îndepărtată, decise că adevărul trebuie spus. Că femeia care adusese atâta frumusețe în lume prin vocea ei merita să fie cunoscută și pentru suferința ei, pentru sacrificiul ei, pentru dragostea ei tragică și neîmplinită. Și așa, încet, povestea adevărată a Ileanei Sărăroiu începu să iasă la lumină. Oameni care o cunoscuseră începură să vorbească, să împărtășească amintiri, să conecteze punctele. Numele lui Ion Vasilescu fu șoptit în cercuri restrânse, apoi discutat mai deschis, până când devine un secret de polichinele. Toată lumea știa, dar nimeni nu spunea cu voce tare. Pentru că el era încă în viață, încă influent, încă protejat de statutul lui social. Dar adevărul, odată eliberat, nu poate fi îngropat din nou. Și astăzi, decenii mai târziu, când ascultăm melodiile Ileanei Sărăroiu, auzim nu doar o voce frumoasă, ci strigătul unei femei care a iubit prea mult, care a așteptat prea mult, care a dat prea mult și a primit prea puțin în schimb. Dar era oare Ion singurul vinovat? Sau sistemul care permitea bărbaților puternici să aibă amante fără consecințe, în timp ce femeile care acceptau astfel de relații erau judecate și disprețuite? Sau poate Ileana însăși, care a ales să rămână, care a acceptat firimiturile,
care nu a avut curajul să plece când încă mai avea timp? Răspunsul la aceste întrebări este complex și inconfortabil, pentru că adevărul este că toți au fost vinovați. Ion pentru egoismul și manipularea lui, societatea pentru ipocrizia ei și Ileana pentru că și-a trădat propriile nevoi și demnitate în numele unei iubiri care nu merita sacrificiul ei suprem. Și poate că aceasta este cea mai tristă lecție a poveștii ei, că dragostea fără respect și reciprocitate nu este dragoste deloc, ci o formă lentă și dureroasă de sinucidere emoțională. În dulapul din dormitorul Ilianei, ascuns între rochiile de scenă și costumele de catifea, familia descoperi ceva ce le îngheță sângele în vine. O cutie metalică veche, ruginită la colțuri, încuiată cu un lacăt mic. Când reușiră în sfârșit să o deschidă, înăuntru găsiră 29 de bilete de tren, toate pentru aceeași destinație. O stațiune montană la peste 200 de kilometri de București, toate cumpărate în ultimii 3 ani ai vieții ei, toate neutilizate. Pe fiecare bilet, scris cu creionul pe verso, era aceeași dată și același cuvânt. Astăzi plec. Dar ea nu plecase niciodată. De fiecare dată când cumpăra biletul, când își făcea bagajul, când se hotăra să fugă de tot ce o sufoca, Ion o suna sau apărea la ușă și ea anula totul. Cutia aceea era dovada fizică a tuturor încercărilor ei eșuate de a scăpa, a tuturor momentelor când aproape găsise curajul, dar îl pierduse în ultima secundă. De câte ori trebuie să încerci să pleci până când realizezi că ești deja prizonieră nu a circumstanțelor, ci a propriei tale incapacități de a te elibera? Ultimii 2 ani din viața Ileanei fuseseră o coborâre în infern, dar un infern atât de lent și gradual, încât nimeni nu observase cât de adânc căzuse până când fu prea târziu. Corpul ei, care fusese cândva plin de viață și energie, devenise o umbră fragilă. Oasele îi ieșeau în evidență sub pielea translucidă, iar hainele atârnau pe ea ca pe un umeraș. Colegii de la filarmonică șopteau în culise despre cum trebuia să-și strângă rochiile cu ace de siguranță pentru că slăbise atât de mult încât nimic nu-i mai venea bine. Machiorul folosea din ce în ce mai multe straturi de fond de ten pentru a ascunde paloarea ei cadaverică, acea nuanță cenușie gălbuie care apărea la oamenii al căror organism se consumă din interior. Dar cel mai îngrijorător simptom nu era fizic, ci comportamental. Ileana dezvoltase un obicei ciudat care îi înspăimânta pe cei din jurul ei. Vorbea singură. Nu șoapte discrete, ci conversații întregi, purtate cu o persoană invizibilă, în timp ce stătea în cameră sau se plimba prin apartament. Vecinii o auzeau noaptea, prin pereții subțiri, vorbind cu vocea ridicată, apoi plângând, apoi râzând isteric. Când prietenele o întrebau despre asta, ea nega, spunând că probabil repetă pentru un rol sau memorează versuri. Dar adevărul era mult mai tulburător. Ileana își pierduse încet contactul cu realitatea, creându-și o lume paralelă în care Ion era cu ea, în care el o iubea cu adevărat, în care aveau viitorul pe care el îl promisese mereu, dar nu-l oferise niciodată. În această lume imaginară, Ion divorțase și se căsătorise cu ea. Avea o casă la munte, departe de București, departe de priviri și judecăți. Ea cânta doar când voia, nu când era obligată, și el compunea muzică special pentru ea, doar pentru urechile ei. Avea un câine, un labrador auriu pe care îl plimbau dimineața prin pădure și o grădină unde cultivau roșii și flori. În această lume, ea era fericită, completă, iubită. Și pe măsură ce realitatea devenea din ce în ce mai insuportabilă, Ileana petrecea din ce în ce mai mult timp în această lume imaginară, până când granița dintre cele două se estompa complet. Prietenele care o vizitau o găseau vorbind despre planuri care nu existau, despre conversații care nu avuseseră loc, despre promisiuni pe care Ion nu le făcuse niciodată, sau cel puțin nu recent. Maria, prietena ei cea mai apropiată, încercă să intervină. Într-o după-amiază de iarnă din anul 1978, veni la apartamentul Ileanei fără să anunțe, hotărâtă să aibă o conversație dură, necesară. O găsi pe Ileana în halat, nemachiat, cu părul nepieptănat, stând pe canapea și privind în gol. Apartamentul era într-o stare deplorabilă. Vase murdare în chiuvetă, haine aruncate peste tot, un miros greu de tutun și vin. Ileana, spuse Maria așezându-se lângă ea și luându-i mâinile reci în ale ei, trebuie să vorbim. Nu mai pot să te văd așa. Te omor pentru un bărbat care nu te merită, care nu te-a meritat niciodată. Te rog, ascultă-mă. Pleacă. Ia biletul ăla de tren pe care știu că îl ai și pleacă. Începe o viață nouă.
departe de el, departe de tot ce te doare aici. Ileana o privi cu ochii goi, fără expresie, ca și cum ar fi privit prin ea, nu la ea. Nu înțelegi, șoptia cu o voce atât de obosită încât părea să vină de foarte departe. Nu pot să plec. El are nevoie de mine. Muzica lui are nevoie de mine. Fără mine, el nu mai poate crea. Sunt muza lui, Maria. Asta înseamnă ceva. Asta contează. Maria simți cum îi se strânge inima. Ileana, dragă, ascultă ce spui. El nu are nevoie de tine. Are o soție, are copii, are o carieră strălucitoare fără tine. Tu ești cea care are nevoie de el. Sau mai exact, crezi că ai nevoie de el. Dar e o iluzie. E o dependență bolnavă care te ucide. Ileana scutură din cap încet, cu un zâmbet trist pe buze. Tu nu înțelegi dragostea adevărată. Dragostea adevărată înseamnă sacrificiu, înseamnă să aștepți, înseamnă să crezi chiar când toți ceilalți îți spun să renunți. În acel moment, Maria realiză ceva înfricoșător. Ileana nu mai putea fi salvată prin cuvinte. Ea construise în mintea ei o narațiune în care suferința ei avea sens, în care așteptarea ei era nobilă, în care dragostea ei era atât de pură și puternică, încât justifica orice sacrificiu. Această narațiune devenise identitatea ei, motivul ei de a exista. Dacă ar fi acceptat că Ion o manipula, că relația lor era toxică, că ea își irosise viața pentru nimic, întreaga ei existență s-ar fi prăbușit. Așa că alegea să creadă minciuna, pentru că minciuna era mai suportabilă decât adevărul devastator. Maria plecă în acea zi cu inima grea, știind că prietena ei era pierdută, că se îndrepta spre un final tragic și că nu era nimic ce putea face pentru a o opri. Dar Ion știa ce se întâmpla cu Ileana. Vedea cum se destramă, cum se pierde în nebunie și disperare. Răspunsul este da și nu. El vedea, dar alegea să nu vadă. Când venea la ea și o găsea într-o stare proastă, îi spunea că e obosită, că trebuie să se odihnească mai mult, că exagerează cu concertele. Când ea îi vorbea despre planurile lor de viitor, despre casa de la munte și viața împreună, el zâmbea vag și schimba subiectul, lăsând-o să creadă ce voia să creadă. Era mai ușor așa. Era mai convenabil să o mențină într-o stare de speranță vagă, decât să-i spună adevărul brutal, că nu va pleca niciodată de la familia lui, că ea va rămâne mereu amanta secretă, că viitorul pe care îl visa nu va exista niciodată. În ultimele 6 luni ale vieții ei, Ion venea din ce în ce mai rar. Uneori trecea o lună întreagă fără să dea un semn de viață. Când Ileana îl suna, el răspundea iritat, spunând că e ocupat, că are probleme, că nu poate vorbi acum. Apoi, când în sfârșit venea, se comporta ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Ca și cum absența lui prelungită ar fi fost normală și acceptabilă. Făceau dragoste rapid, mecanic, fără tandreță. Și apoi el pleca imediat, inventând scuze din ce în ce mai slabe. Ileana accepta totul fără să protesteze, fericită doar că el era acolo, că nu o părăsise complet, că încă mai venea, chiar dacă din ce în ce mai rar și pentru din ce în ce mai puțin timp. Ultima lor întâlnire, cu 2 săptămâni înainte de moartea Ileanei, fusese devastatoare. Ion venise nervos, tensionat, vorbind obsesiv despre o problemă de la serviciu. Nu o întrebase cum se simte, nu observase cât de slabă și palidă era, nu văzuse disperarea din ochii ei. Vorbise doar despre el, despre stresul lui, despre cât de grea îi era viața. Când ea încercă să-l îmbrățișeze, să-i ofere confort, el o împinse ușor, spunând că nu e în dispoziție pentru afecțiuni. Apoi, după ce se descărcă emoțional, după ce își vărsă toate frustrările pe ea, plecă lăsând-o singură, mai distrusă ca niciodată. Ileana stătuse în ușă, privind cum el dispare pe scări și știuse, cu o certitudine care o făcu să tremure, că acesta fusese sfârșitul. Că el nu mai avea nevoie de ea nici măcar ca recipient pentru frustrările lui, că devenise o povară, o obligație neplăcută de care ar fi vrut să scape, dar nu știa cum. În acele 2 săptămâni finale, Ileana nu-l mai sunase. Nu pentru că nu voia, ci pentru că nu mai avea putere. Corpul ei se închidea treptat, ca o floare care se ofilește. Nu mai dormea deloc, stând trează nopți întregi, privind tavanul, numărând fisurile din tencuială, așteptând un telefon care nu suna. Nu mai mânca decât câteva linguri de supă pe zi, stomacul ei refuzând orice altceva. Inima îi bătea neregulat, sărind bătăi sau galopând fără motiv, făcând-o să se trezească în panică, cu mâna pe piept, întrebându-se dacă acesta e sfârșitul. Dar cel mai înfricoșător simptom era că nu-i mai păsa. Nu-i mai era frică de moarte. Într-un fel ciudat, o aștepta. O primea ca pe o eliberare,
ca pe singura cale de ieșire dintr-o viață care devenise insuportabilă. Când acceptase să cânte la acea nuntă, în seara fatidică de 27 septembrie 1979, Ileana știa, la un nivel pe care nu-l conștientiza complet, că acesta va fi ultimul ei concert. Își alesese cu grijă rochia, una albă, simplă, aproape ca o rochie de mireasă, și își aranjase părul într-un mod special, ca pentru o ocazie importantă. Prietenele care o văzură înainte de concert spuseseră mai târziu că părea ciudat de calmă, de împăcată, ca și cum ar fi luat o decizie importantă și ar fi fost în pace cu ea. Nu știau că decizia pe care o luase, inconștient, era să se predea, să lase corpul ei obosit să se odihnească în sfârșit, să înceteze lupta epuizantă de a trăi o viață care nu mai avea sens. Pe scenă, în acea ultimă seară, Ileana cântase cu o intensitate care făcuse invitații să tacă din vorbă și să asculte cu lacrimi în ochi. Vocea ei, deși fragilă, avea o frumusețe etereală, ca și cum ar fi venit din altă lume. Cânta despre dragoste pierdută, despre speranțe zdrobite, despre inima care nu mai poate suporta durerea. Și în timp ce cânta, simțea cum ceva se rupe în ea, cum ultimele fire care o țineau legată de viață se rup una câte una. Când durerea ascuțită o lovi în piept, când inima ei se opri pentru prima dată, simți nu frică, ci ușurare. În sfârșit se termina. În sfârșit putea să se odihnească. În sfârșit nu mai trebuia să aștepte, să spere, să sufere. Dar în acele ultime momente de conștiință, înainte ca întunericul să o înghită complet, Ileana nu se gândi la Ion. Nu-i trimise gânduri de dragoste sau de reproș. Se gândi la mama ei, care murise când ea avea doar 15 ani, și se întrebă dacă o va vedea acum, dacă vor fi din nou împreună. Se gândi la toate melodiile pe care nu le va mai cânta, la toate concertele care nu vor mai avea loc, la toate momentele de frumusețe pe care le-ar fi putut crea, dar nu le va crea niciodată. Și se gândi, cu o tristețe profundă, dar fără regret, că viața ei fusese o melodie neterminată, o simfonie întreruptă la mijloc, o poveste de dragoste fără final fericit. Dar fusese viața ei, cu toate alegerile ei, bune și rele, și acum se termina, și poate că asta era în regulă. Poate că unele povești nu sunt menite să aibă final fericit. Poate că unele inimi sunt menite să se rupă, pentru că altele să învețe să nu facă aceleași greșeli. În seara când Ileana Sărăroiu își cânta ultimele note pe pământ, Ion Vasilescu se afla la o recepție elegantă în centrul Bucureștiului, la brațul soției lui, zâmbind pentru fotografii și discutând despre viitoarele proiecte muzicale. Purta un costum nou, croiat la comandă, și o cravată de mătase pe care soția i-o cumpărase special pentru acea seară. Bea șampanie din pahare de cristal, râdea la glume pe care le auzise de 1000 de ori și nu simțea absolut nimic neobișnuit, nicio presimțire, nicio neliniște. În timp ce femeia care îl iubit mai mult decât pe ea însăși se stingea pe o scenă de nuntă înconjurată de străini, el se distra la o petrecă, complet inconștient că tocmai pierdea ceva ce nu va mai găsi niciodată. Dar cel mai șocant detaliu, descoperit ani mai târziu de un jurnalist care investiga povestea lor, era că Ion primise un telefon în acea seară de la o cunoștință care fusese la nuntă și îl suna să-i spună că Ileana leșinase pe scenă și fusese dusă la spital. El privise la telefon, văzuse numele apelantului și refuzase să răspundă. Puse telefonul pe silențios, îl băgă în buzunar și continuă să zâmbească și să converseze, de parcă nimic nu s-ar fi întâmplat. Cum poate un om să ignore un astfel de apel? Cum poate cineva să aleagă confortul unei seri plăcute în locul unei femei care murea? Și ce fel de dragoste era aceea care putea fi oprită cu un simplu buton de silențios? În anul 2015, Primăria București a dezvăluit o placă comemorativă pe clădirea unde locuise Ileana. La ceremonie au participat sute de oameni, mulți dintre ei prea tineri pentru a o fi auzit cântând în timpul vieții, dar care aflaseră povestea ei și fuseseră mișcați de tragedia ei. Maria, acum o femeie foarte în vârstă, susținută de nepoți, a ținut un discurs emoționant. Ileana Sărăroiu a fost prietena mea, sora mea sufletească, femeia pe care nu am putut-o salva deși am încercat, spusese ea cu vocea tremurândă. Astăzi, când o comemorăm, să nu o comemorăm doar ca pe o artistă talentată, să o comemorăm ca pe o femeie care a iubit prea mult, care a așteptat prea mult, care a dat prea mult, și să învățăm din greșeala ei. Să învățăm că dragostea adevărată nu te distruge, că dacă cineva te face să te simți mic, neînsemnat, nevrednic, acea persoană nu te iubește,
indiferent ce spune, și că a pleca nu este o slăbiciune, ci cel mai mare act de curaj și de dragoste de sine. Acele cuvinte au răsunat puternic în inimile celor prezenți. Multe femei au plâns, recunoscându-se în povestea Ileanei, văzându-și propriile relații toxice reflectate în tragedia ei. Și poate că acesta este adevăratul moștenire a Ileanei Sărăroiu. Nu doar melodiile ei frumoase, ci și lecția dureroasă pe care viața ei o predă. Că iubirea fără respect este abuz, că așteptarea fără speranță reală este tortură, că a rămâne într-o relație care te ucide încet nu este loialitate, ci sinucidere emoțională. Și că uneori, cel mai mare act de dragoste pe care îl poți face pentru tine însuți este să pleci, chiar dacă inima ta strigă să rămâi. Astăzi, la 45 de ani de la trecerea ei în neființă, Ileana Sărăroiu rămâne o prezență puternică în cultura românească. Melodiile ei sunt cântate de noi generații de artiști. Povestea ei este predată în școli ca exemplu de talent distrus de circumstanțe tragice. Și numele ei este invocat ori de câte ori se vorbește despre prețul pe care femeile îl plătesc pentru iubiri imposibile. Dar cea mai mare întrebare rămâne fără răspuns. Dacă Ileana ar putea să-și trăiască viața din nou, știind tot ce știm noi acum, ar face aceleași alegeri? Ar alege din nou să-l iubească pe Ion, știind că o va distruge? Sau ar avea curajul să ia unul dintre acele 29 de bilete de tren și să plece, să-și construiască o viață nouă, departe de tot ce o durea? Nimeni nu va ști niciodată. Dar poate că întrebarea în sine este lecția. Că fiecare dintre noi trebuie să decidem, în fiecare zi, dacă alegem viața sau alegem durerea, dacă alegem speranța reală sau iluzia confortabilă, dacă alegem să fim liberi sau să rămânem prizonieri ai propriilor noastre frici și dependențe. Dragi prieteni, ce părere aveți despre Ileana Sărăroiu? A fost ea o victimă a unui bărbat manipulator și a unei societăți care permitea astfel de relații toxice, sau și-a ales singură destinul, rămânând într-o situație pe care o putea părăsi? Credeți că dragostea ei pentru Ion a fost reală și nobilă? Sau a fost o dependență bolnavă pe care ar fi trebuit să o recunoască și să o trateze? Și cel mai important, cunoașteți povești similare din viața voastră sau a celor apropiați, femei sau bărbați care au așteptat iubiri imposibile până când a fost prea târziu? Scrieți-ne în comentarii ce gândiți, pentru că povestea Ileanei nu este doar a ei. Este povestea multor inimi care au iubit greșit și au plătit prețul suprem. Dacă v-a emoționat această poveste adevărată, dacă ați plâns pentru Ileana așa cum am plâns și noi cercetând viața ei, lăsați un like și abonați-vă la canal. Avem multe alte povești de dezvăluit, multe alte secrete ascunse în spatele zâmbetelor celebrilor, multe alte adevăruri pe care le merităm să le știm. Vă mulțumim că ați fost alături de noi în această călătorie emoționantă, prin viața și tragedia Ileanei Sărăroiu, vocea de aur a României care s-a stins mult prea devreme, lăsând în urmă doar melodii și lacrimi.